Proiectele sunt absolut esențiale pentru că altfel nu cred că ar fi existat surse de finanțare de asemenea amploare pentru a schimba într-adevăr fața unui spital. E evident că probabil soluția perfectă ar fi fost o construcție de novo, dar am încercat să adaptăm necesităților noastre suma maximă de care s-a putut face rost. Și aici mă refer în primul rând la proiectul Spitalului Mare. E vorba de extindere și de modernizare, dotare a acestui spital. Se vor construi acele structuri care, conform normativelor acceptate în ziua de azi, nu au cum să fie integrate în structura existentă a spitalului. Spitalul este pe un proiect făcut prin anii 60-70, așa cum sunt foarte multe spitale din țară. Și în primul rând ne-am gândit la locul unde poate fi integrat în structura spitalului un bloc operator modern. O sală modernă de operații presupune foarte multe lucruri în ziua de astăzi, pornind de la sistemele de filtrare a aerului, luminile care sunt, aparatura cu care lucrezi, astfel încât să poți aduce o plusvaloare actului medical. De asemenea, tot în clădirea asta nouă o să fie o zonă pentru terapia intensivă. Terapia intensivă trebuie să fie dotată la nivel de top, astfel încât siguranța pacientului să poată să crească. Avem spitalizarea de zi. E un departament care trebuie, conform legii, să existe undeva la parter, separat de restul spitalului, lucru care nu exista în spitalul nostru. Mai sunt de asemenea servicii de ambulator pentru recuperarea medicală, având în vedere că există un procent mare de populație care e îmbătrânită și care are nevoie de asemenea tip de servicii medicale. Și el va fi integrat tot aici. Secția de oncologie de asemenea, știm foarte bine că în momentul actual secția de oncologie este, cum să zic, foarte înghesuită și nu putem face o diferență clară între spitalizarea de zi și spitalizarea continuă, neavând spațiile necesare. Și vom marșa foarte mult pe partea de spitalizare de zi. Există de asemenea proiecte care sunt în curs de, să zicem, finalizare aproape și mă refer la cele care sunt pentru eficientizarea energetică, care ne-a permis o reconfigurare a spațiilor medicale la clădirea care e externă, la clădirea pentru pneumologie și bolnavi de tuberculoză, unde am putut să facem lucrurile absolut separat, cu dotări care să fie noi și în felul ăsta, știind că noi suntem pe primul loc în țară la incidența tuberculozei, să putem să asigurăm servicii medicale adecvate cererii care există la momentul ăsta pe piață. Pentru Tulcea asta a fost o gură de oxigen și cred că în orice parte a țării actul medical trebuie să se desfășoare la fel de sigur, cu aceeași siguranță, fie că e vorba de Tulcea, fie că e vorba de București sau orice alt centru universitar. Aceste investiții ne ajută să nu fim condamnați la o subzistență. Practic, spitalul nu poate să, în condițiile finanțării actuale pe care o avem, nu poate să asigure și sume de bani pentru dezvoltare. Practic, noi, ca să înțeleagă toată lumea, funcționăm exact cu aceleași bugete și s-a redus numărul de cazuri ponderate pe care trebuie să le externăm în fiecare lună. Deci, practic, suma de bani cu care funcționează spitalul rămâne constantă și e constantă dinainte de pandemie, adică vorbim de anii 2019. Cred că lumea va conștientiza la momentul în care aceste proiecte o să fie gata, că arată mult mai bine o internare
fie ea de zi sau fie continuă în spital, în Tulcea, decât mersul într-un alt spital, chiar și dintr-un centru universitar. Și de asemenea, cred că această investiție va fi menită și să atragă un număr mare de medici care să-și dorească să lucreze. Acest interviu este posibil cu finanțare dintr-un proiect cofinanțat din Fondul European de Dezvoltare Regională prin Programul Operațional Asistență Tehnică 2014-2020.